Compozitorul francez Georges Bizet este adusă pe scenă într-o nouă viziune. Premiera este programată în 27 iunie la Sala Dales din capitală, iar conceptul regizoral îi aparține tenorului Ciprian Pahonea. Rolurile principale sunt interpretate de mezzosoprana Adina Papadima-Secobeanu și de tenorul Adrian Dumitru, care este și coordonatorul artistic al acestui proiect. Pasiune, trădare, libertate. Povestea celebrei Carmen este readusă pe scenă de membrii asociației Clasact într-o reinterpretare vibrantă, care îmbină drama clasică cu forța expresivă a teatrului liric. În rolul titular evoluează mezzosoprana Adina Papadima-Secobeanu. Această nouă viziune, cred că ne propunem să fim mai aproape de public și nu de orice public. Cred că de publicul tânăr. Îmi propun să fiu mai aproape de femeile tinere, de a încerca să le transmit mesajul pe care îl transmite Carmen în această operă, de a fi puternice, de a avea inima deschisă și de a-și urma pasiunile, fără a ține cont de etichetele societății. Este un proiect frumos. Am bucuria de a avea oameni foarte talentați alături de mine. Avem bucuria de asemenea de a cânta cu tenorul Adrian Dumitru, care are cea mai mare experiență de scenă dintre noi toți și care ne-a împărtășit foarte mult din secretele tehnicii vocale și din secretele scenei, în general. Datorită formatului accesibil ca preț și organizare, artiștii implicați în proiect au posibilitatea de a se apropia și mai mult de publicul larg. Carmen, o nouă viziune, este o ramificație a genului operei, care își dorește să ducă la dezvoltarea considerabilă a publicului larg către lumea fascinantă a teatrului liric. Și de aceea noi dorim să atragem atât publicul care este deja format pe operă, dar să atragem și public nou. Public tânăr, de fapt orice categorie de vârstă. De aceea am folosit și proiecții și toate celelalte elemente care ne sunt astăzi de ajutor datorită tehnologiei pentru a-l simplifica și a transmite un mesaj cât mai clar. Pentru a transmite și mai bine emoția din spectacol și a crea o legătură mai puternică între artiști și public. Spectacolul Carmen, o nouă viziune, poate fi văzut vineri 27 iunie la Sala Dales din București de la ora 19:30. Prețul biletelor variază de la 75 la 110 lei. Grădina Botanică Alexandru